Vali. Hai, Flori, nu știu. Sebi, fugi că vine peștele. Hai, Dadi, hai că bag peștele acolo. Hai, trage el afară repede. Trage el repede. Ridică ăla sus. Sus, sus, sus. Sus, ridică sus. Hai. Stai așa să bag peștele în el. Vino înapoi cu el să bag peștele înăuntru. Pune-mă ăla în apă. Hai, bag-o. Stai, mă, că omor peștele. Hai, mă, scoate-l așa. Ia uite-l cum sare, mâncați-și. Tati. Bagă-l înăuntru. Ridică în sus de el, ridică în sus de el. Atât, atât. Bravo, bravo, bravo. Bravo. Ține acolo, ține acolo, ține acolo sus. Ține acolo sus. Tăucați, unde am apucat de gușă. Te auzi și tati? Ține bine. Good boy. Ține bine. Să vadă tot neamul. În România. Hai, încă unul și gata, că nu mai putem să